Vă colind eu o colindă din Botiza, așa. Cu care am deschis concertul de colinzi în primul Crăciun. În primul Crăciun din 90, la sala Palatului. Măriora Murărescu ne-a invitat cu copii din Botiza. Odinească să-n rai, pată de preot, o subțâță de preuceasă, de lângă curtea de Argeș. Botizenii noștri au făcut o casă. Și Măriora Murărescu ne-a chemat pe copii din Botiza să deschidem primul concert de colinde la sala Palatului. Și care-i colinda, părinte? Colindați-ne. Nu m-am pis. Unoștie și dumneavoastră deschide ușa creștine, așa s-o chemat, dar una a copiii din Botiza. La tulpina mărului șade Maica Domnului, cu piuțul ei în brațe, fiul-s geară, n-are stare. Taci, fiule, nu-ți dera, că mama ție ți-a dat două mere, două pere, să te duce rai cu ele. Mămucă, nu, nici de ele, nici de buncea raiului, că-i ca siropaiului, că-i ca siropaiului, care om-i păcătos, chică de pe punte jos, care om-i păcătos, trece pe punte frumos. Trece pe punte frumos și ajunge la Hristos. Amin! La anul și la mulți ani! Părinte, foarte tare! Foarte tare! Cu asta am cucerit Bucureștiul 90, până și pe ambasadorul Americii, care ne-a chemat pe Chiselev să-l colindăm la locuința lui și el s-a îmbrăcat Moș Crăciun și-o dat la copilaș toate bunătățile care nu le-au mai văzut și nu le-au gustat și de mâncat și de băut Moș Crăciun, ambasadorul Americii.